Binecuvântează suflete pe Domnul. Doamne Dumnezeule, Tu ești nemărginit de mare, Tu ești îmbrăcat cu strălucire și măreție. Te învelești cu lumină ca și oma Ta, întinzi cerurile ca un cort. Cu apele îți întocmești vârful locuinței Tale, din ori îți faci carul și umbli pe aripile vântului. Din fânturi îți faci sol și din flăcări de foc slujitori. Tu ai așezat pământul pe temeliile lui și niciodată nu se va clătina. Tu l-acoperisești cu adâncul cum l-ai acoperit cu o haină. Apele stăteau pe munți. Dar la amenințarea ta au fugit, la glasul tunetului tău au luat-o la fugă. Suindu-se pe munți și coborându-se în văi până la locul pe care li-l hotărăști tu. Le-ai pus o margine pe care nu trebuie să o treacă, pentru ca să nu se mai întoarcă să acopere pământul. Tu faci să țâșnească izvoarele în văi și ele curg prin munți. Tu adăpi la ele toate fiarele câmpului. În ele își potolesc setea măgarii sălbatici. Păsările cerului locuiesc pe marginile lor și fac să le răsune glasul printre ramuri. Din locașul tău cel înalt tu uzi munții și se satură pământul de rodul lucrărilor tale. Tu faci să crească iarba pentru vite și verdețuri pentru nevoile omului, ca pământul să dea hrană. Vin care înveselește inima omului, un de lemn care îi înfrumusețează fața și pâine care îi întărește inima. Se udă copacii Domnului, cedri din Liban pe care i-a sădit El. În ei își fac păsările cuiburi, iar cocostârcul își are locuința în chiporaș. Munții cei înalți sunt pentru țapii sălbatici, iar stâncile sunt adăpost pentru iepuri. El a făcut luna ca să se arate vremurile. Soarele știe când trebuie să apună. Tu aduci întunericul și faci noapte. Atunci toate fiarele pădurilor se pun în mișcare. Puii de lei mugesc după pradă și-și cer hrană de la Dumnezeu. Când răsare soarele, ele fug înapoi și se culcă în viziunile lor. Dar omul iese la lucrul său și la munca lui până seara. Cât de multe sunt lucrările tale, Doamne! Tu pe toate le-ai făcut cu înțelepciune și pământul este plin de făpturile tale. Iată marea cea întinsă și mare. În ea se mișcă nenumărate viețuitoare mici și mari. Acolo, pe ea, umblă corăbile și în ea este leviatanul acela pe care l-ai făcut să se joace în valurile ei. Toate aceste viețuitoare te așteaptă ca să le dai hrana la vreme. Le-o dai tu, ele o primesc. Îți deschizi tu mâna, ele se satură de bunătățile tale. Îți ascunzi tu fața, ele tremură. Le iei tu suflarea, ele mor și se întorc în țărâna lor. Îți trimiți tu suflarea, ele sunt zidite și înnoiești astfel fața pământului. În veci să țină slava Domnului, să se bucure Domnul de lucrările Lui. El privește pământul și pământul se cutremură, atinge munții și ei fumegă. Voi cânta Domnului cât voi trăi, voi lăuda pe Dumnezeul meu cât voi fi. Fie plăcute Lui cuvintele mele, mă bucur de Domnul. Să piară păcătoșii de pe pământ și cei răi să nu mai fie. Binecuvântează suflete pe Domnul, lăudați pe Domnul. Amin. Amin. Să-i mulțumim Domnului pentru această lume minunată care ne-a lăsat să trăim în ea. Amin. Amin.